puțin așa cred că Florică Trei Degete nu o recunoaște nici în ziua de azi. În fine, rămas singur, că în timp ce eu stăteam de vorbă cu Florică, evident că toți colegii mei deja plecaseră, o pornesc ca gale spre casă. Bă, și cum mergeam eu ușor pe drum, la un moment dat ajung în dreptul porții lui Buricu. Era, după cum vă spuneam, în drumul meu și n-aveam niciun motiv pentru care să nu trec pe acolo. Acum, nu mai știu dacă eu am observat poarta care era ușor crăpată, dar ce știu sigur e că, dintr-o dată, din curtea lui Buricu am auzit: "Fulger, s-o pe el, ia-l, mușcă-l!" Era vocea lui Buricu, asta știam sigur, doar că de văzut nu se vedea niciunde și pot doar să presupun că stătea ascuns în spatele gardului. Ce am văzut, în schimb, a fost un ciobăneș german de 2 ori cât mine, care a ieșit în viteză din curte. "Ia-l, mușcă-l, Fulger, mușcă-l!" "Ce vorbești, mâncața-și gura ta, că mă mir că n-am făcut infart acolo. De fapt, n-am avut timp să fac infart, că direct du-te, adică am început